calibrată. Hrăniți-vă cu apă. Faceți tot posibilul să ajungă la parametrii necesari ca ea să poată corela cu organismul nostru. Toate celulele vă vor mulțumi. Activăm toate enzimele vegetale să scoată din celulă și ultimele rămășițe de toxine. Cu puterea apei încărcate biodisponibile, aceste enzime vor ajunge direct în interiorul celulei și o vor ajuta să digere. Celula având un sistem digestiv, în interiorul mitocondrilor aflându-se o centrală nucleară imensă și noi o ajutăm să scoată toate toxinele, ea fiind cât mai liberă, își poate face treaba de tranzistor și poate multiplica energia ce trece prin noi. Yes.